venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Capricorn. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat în această lună. Primul eveniment care va avea loc în iunie este luna plină din Săgetător pe data de 3 în casa voastră a 12. Casa a 12 este casa subconștientului, a intuiției, a începuturilor noastre, a karmei neamului nostru, a pântecului mamei. Este casa lucrurilor ascunse, este casa misterului, casa spiritualității. Soarele se află în opoziție, în Gemeni, în casa a 6. Casa 6 înseamnă rutina, mersul la serviciu, ce fac eu zi de zi, drumurile pe care le parcurg zi de zi în interes de serviciu sau în serviciul pentru ceilalți, sănătatea mentală, spirituală, emoțională, rutina, alimentația, cum am grijă de mine, relația cu colegii, echilibrul dintre casă și serviciu. Iar luna, în astrograma voastră, este guvernatoarea casei a 7, a relațiilor, a parteneriatelor conștiente 1 la 1, a casei partenerului vostru, dacă sunteți într-o relație de lungă durată sau căsătoriți, a treburilor legislative sau legate de ceva legal. O lună plină vine cu finalitate, cu concluzionare sau conștientizare. Iar Săgetătorul este arhetipul care ajunge la concluzia înțeleaptă, vede imaginea întreagă. În legătură cu cele enumerate anterior, chestiunile legate de casa 12, dar și cele care au implicație în casa 6 și a 7. Deci pentru voi acestea se traduc în felul următor. Puteți descoperi niște lucruri, intuiția vă ajută, vă vin niște idei sau descoperiți un mister, un secret care acum vă luminează mintea. Pentru că această casă a 12 este una a izolării. Luați o hotărâre să ieșiți mai mult în lume, să fiți mai vizibili, să ieșiți din casă, să faceți lucrurile mai bine pentru voi, la serviciu, să aveți mai multă grijă de voi sau opriți niște drumuri pe care le faceți zi de zi sau vă vin idei să faceți alt tip de contract cu partenerii pe care deja îi aveți în relațiile conștiente, 1 la 1. Intuiția aici vă va ghida și vă va spune exact ce să faceți și ce să finalizați, pentru că undeva căpătați conștientizare, lumină. Vine lumina peste voi și vă spune, uite, aici este nevoie să renunți la acest lucru pentru că nu îți mai servește. Undeva, pentru că soarele din Gemeni luminează această eclipsă, te sacrifici sau s-ar putea să faci mai mult decât ar trebui sau ar fi nevoie. Sau nu ai grijă de sănătatea ta așa cum ar trebui, sau poate lucrezi prea mult, pentru că această casă a 6 vorbește și despre echilibrul dintre serviciu și casă. Mergem mai departe, pe 5 iunie, Venus, guvernatoarea banilor și a iubirii, a stimei de sine, intră în casa 8 în Leu. Leul este o energie focoasă, este o energie a iubirii, a luxului, a opulenței, a dărniciei, a faptului că poți să fii nobil. O mică atenționare aici, leul poate aduce și dramatism. Leului pe alocuri îi place drama, iar casa 8 este casa misterului, casa ocultismului, a lucrurilor profunde, casa regenerării, a transformării, a renașterii, a morții egoului, a sexualității, a banilor partenerului meu, a taxelor și a impozitelor, a moștenirilor. Venus aici vă va ajuta să manifestați creativ lucrurile pe care le iubiți și să vă concentrați asupra acestor lucruri. Poate apărea un partener nou acum care să vă activeze așa pasiunea la un nivel foarte intens și greu de stăpânit. Sau puteți voi să căpătați o aură foarte puternică cu o emanație dominatoare și să fiți conștienți și de acest lucru. Aici Venus practic vă întreabă ce vrei, ce iubești. Alături de cine te simți în siguranță și puternic, tu însuți, tu însăți. Următorul eveniment este tranzitul lui Pluto înapoi în Capricorn, în timp ce este retrograd pe 11 iunie, după câteva luni petrecute în Vărsător, în casa voastră întâi. Casa întâi are legătură cu eul nostru, cu imaginea noastră, modul în care suntem văzuți de ceilalți, modul în care noi ne afișăm întregii lumi. Capricornul este semnul care își asumă responsabilitatea, este cel care își stăpânește emoțiile, este cel care
reușește după o lungă perioadă să își stăpânească emoțiile și are totul sub control, este foarte organizat și tradițional. Iar Pluto este planeta transformării profunde psihologice. În consecință, Pluto revine aici pentru a finaliza parte din transformarea voastră, ceva ce a rămas în aer și chiar trebuie să ajungă la un sfârșit. Poate sunt chestiuni legate de aspectul vostru fizic, de apariția voastră în planul social. Poate sunt chestiuni legate de parteneriatele voastre 1 la 1, unde aveți racul în casa 7-a, zonă care este guvernată de lună și în această lună vom avea 2 lunații, pe cea de lună plină și vom avea și o lună nouă. Ce transforme acum la tine? Îți poți transforma înfățișarea sau pur și simplu aura, energia. Mai ales dacă cumva ai vreun aspect care îți declanșează acest lucru, care vine de la ceilalți, prin ceilalți. Pentru că ne uităm la casa opusă, la rac, la casa 7-a, la parteneriatele voastre. Și iată cum tot pe 11 iunie Mercur intră în Gemeni, în casa a 6-a, unde vă spuneam că voi nu sunteți neapărat foarte avantajați, dar Mercur aici vă aduce energie vitală, vă oferă istețime să faceți multe asocieri, să vă descurcați în rutina voastră de zi cu zi, în tot ceea ce aveți voi de dus la bun sfârșit, în serviciu, în casă, în rutină, în alimentație, la nivel de sănătate. Gândul vostru va fi pe aceste lucruri. Idei bune, idei noi, proiecte noi pe care să le și puteți termina repede, planuri pe care să le puteți finaliza rapid. Poate la locul de muncă vi se oferă acum ocazia să faceți un curs rapid. Perfect! Este bine primit. Pe 17 iunie, Saturn, lordul Karmei, retrogradează în Pești, în casa voastră a 3-a. Saturn a intrat aici în martie, este lordul Karmei, este structura, organizarea și cel care ne face conștienți de modul în care materializăm și de ceea ce materializăm. În Pești se regăsește încă de prin 2012 Neptun, care v-am spus că aduce așa un nivel de iluzie sau de propria mea părere în legătură cu ceva, iar casa 3-a vorbește fix despre comunicare, despre învățământul primar, despre anii copilăriei mele, despre drumurile pe distanțe scurte pe care le fac, despre studiu, cursuri, călătorii, acte, comerț, tranzacții, iar o perioadă de retrogradare a lui Saturn spune introspecție, întoarce-te la tine și vezi care sunt ideile tale învechite în legătură cu ceea ce am enumerat anterior. Casa 3-a mai aparține și rudelor, fraților, surorilor, vecinilor, oamenilor care sunt pe lângă casă sau a mediului care este pe lângă casa voastră. Ce anume nu funcționează aici sau ce anume ar trebui să îmbunătățești aici în legătura cu aceștia, în modul în care comunici, în modul în care gândești despre ei, pentru că te poți ajuta foarte mult, pentru că tot ceea ce gândești acum poate deveni realitate și va fi fix un efect creat anterior. Comunicarea se poate îmbunătăți și puteți ajunge la mai multă armonie. La fix o zi după, pe 18 iunie, va avea loc luna nouă din Gemeni, din casa 6-a, din nou. Din nou rutina, din nou unde mă sacrific sau din nou unde poate dau prea mult și primesc prea puțin. Din nou, zona în care sunt perfecționist, zona în care, iată, acum sunteți foarte concentrați. Lucrați poate foarte mult și această lună nouă vine și spune este momentul să trasezi o linie sănătoasă aici și să găsești echilibru între casă și serviciu sau să ai mai multă grijă la sănătatea ta, să te intereseze dintr-o dată planuri de nutriție, ce mănânci, ce gândești despre tine, cum stai cu sănătatea psihologică, emoțional, spiritual. Poate acum întâlnești mentori, întâlnești oameni care te pot ghida, te pot ajuta să capeți o perspectivă mai amplă asupra vieții. Tot aici îți pot veni idei noi sau îți poți mări aria de clienți, poți aduce în discuție, acum începe discuțiile cu noi prospecți clienți care să se concretizeze
în contracte, găsi o formă de promovare sau poți primi o formă de promovare acum sau poți începe să studiezi ceva care ulterior să te ducă către o promovare. Tot în iunie va mai avea loc o conjuncție dintre Jupiter și nodul nord. Jupiter, planeta norocului, să spunem, a înțelepciunii, și nodul nord, care înseamnă direcția noastră în viață, în Taur se vor petrece, în casa voastră a 5-a, care vorbește despre copii, despre romanță, iubire, idilă, lucrurile care mi-aduc mie bucurie, creativitate, artă, dar și casa riscului. Aici lucrurile pot lua așa un pic de amploare, fie puteți cunoaște pe cineva nou cu care acum să începeți să vă întâlniți, care ulterior să vă devină partener stabil, fie relația cu copiii devine din ce în ce mai bună și este un lucru foarte important pentru că devine stabilă, pentru că voi reprezentați o forță în viața lor sau plasa lor de siguranță. Sunteți o persoană pe care ei se pot baza. Tot aici vă crește stima de sine, puteți avea mai mult noroc sau puteți avea noroc în anumite privințe sau puteți întâlni pe cineva, pentru că Taurul este guvernat de Venus, iar Venus acum se află în Leu, în zona aceea foarte puternică și mistică și misterioasă, să spunem. Puteți deveni foarte atrăgători așa pentru cineva. Întreaga lună va lucra și toate tranzitele vor pune cărămidă peste cărămidă pentru a ne susține și ne ajuta pe noi să ajungem acolo unde ne dorim. Să vedem ce ne spune acum și energia oracolului. Ce anume trebuie să faceți voi luna asta? Ce vă ajută cel mai mult? Sau ce ați uitat să faceți? Sau să vedem. Reconectarea cu pământul. Plantăm, grădinărim, culegem. La nivel propriu și la figurat poate fi ceva ce am plantat, acum întreținem pentru a avea rezultate bune. Dar aici simt că foarte mulți dintre voi sunteți departe de meleagurile natale și acest lucru într-o oarecare măsură vă afectează energia feminină, forța de creație. Veți avea parte de transformări în această lună sau ceva ce are legătură cu pământul, cu reconectarea cu pământul, poate un concediu, natură, mers desculți pe iarbă, grădinărit, vorbit cu plantele pentru că au un limbaj, ne aud, să fie ceva foarte benefic pentru voi. În egală măsură, dacă tot văd scris aici mama, reconectarea cu mama, în planul fizic, în planul eteric, energetic, oricum ar fi, este importantă. Încă un mesaj. Să te ajustezi pe o frecvență și să te conectezi. Iar aici avem comunicare non-verbală, intuiție și mesaje. Iar voi aveți într-adevăr toate tranzitele din această lună, majoritatea sau cele importante, în casa 1, casa eului, în casa a 6-a, în casa fecioarei, a planului material, iată, a pământului, în casa 7-a și în casa 8-a. Să vă conectați la intuiția voastră. Luna plină se va petrece pentru voi în casa a 12-a și iată cum aici am o figură paternă, vedeți? Și aici am o figură maternă. Unii dintre voi aveți nevoie să vă conectați la strămoși sau la meleagurile natale, chiar și de la distanță, să vizualizați locurile dragi, locurile copilăriei și la intuiția voastră, pentru că veți primi mesaje intuitive sau trebuie să învățați de acum înainte să o faceți. Luna nouă din casa 6-a vă spune: învață să comunici cu lumea de dincolo, cu intuiția ta, cu eul tău supraconștient, în timp ce luna plină din Săgetător îți spune: uite, ai avut evenimentul X, Y, Z, ai avut idee, ai simțit parcă ceva acolo, că ceva nu este în regulă și nu ți-ai ascultat intuiția. Acest lucru, despre asta vorbește aici. Cheia și o oportunitate.
chei care deschid uși, numărul 17, steaua, și aici avem Saturn, care este retrograd în Pești, în casa voastră a treia. Iar aceste simboluri pentru mine aici înseamnă cheia către intuiția mea, pentru că Saturn în Pești restricționează cumva intuiția, dar nu o restricționează ad literam, ci o testează. Începeți și lucrați cu voi, mai ales din momentul în care Pluto intră în conjuncție cu nodul nord, pentru că steaua este nodul nostru nord, pentru că veți începe un proces din acesta foarte intuitiv în care realmente puteți să atingeți niște stări foarte, foarte înalte intuitive. Și în momentul în care l-am menționat pe Saturn în Pești, că este restrictiv, în casa a treia la nivel de comunicare, m-am înecat. Deci s-a petrecut ceva cu vocea mea, că nu am mai putut vorbi. Deci aici este fie o comunicare pe care voi doriți să o aveți și vi se pare că este foarte departe de a se realiza, fie veți fi purtați pe un drum foarte bun acum. Și pentru că vă spuneam aici de o întrerupere pe partea de comunicare, ca să fie totul super culminant pentru Saturn al vostru din Pești, retrograd în casa a treia, s-a și trezit fetița mea, deci practic a trebuit să întrerup filmarea complet și să revin atunci când s-a putut. Aveți un impediment pe comunicare sau este necesară o schimbare puternică? Binecuvântarea lunii este abundența, bunăstarea voastră. Bunăstarea voastră. Iar bunăstarea voastră poate veni din faptul că aveți acea activitate intensă în casa a șasea la serviciu. Ceva din ceea ce puteți construi acum și revizui la nivel de casa a treia, prin studii, prin ceva anume, vă înalță pe o poziție mai bună sau ceva în rutina voastră se poate schimba pentru a ajunge voi la o stare interioară de bine, dar și exterioară, materială. Se aude și o ambulanță, deci vedeți că este un sens aici, mai ales pe casa sănătății. Să fiți atenți la sănătatea voastră, la voi, la rutina voastră. Luna Mai are ca arhetip Gemeni și Taur și în opoziție Săgetător și Scorpion. Iată, luna plină din casa voastră a 12 va scoate la suprafață niște lucruri mai puțin cunoscute de voi, care sunt în subconștientul vostru, pentru a vă ajuta pe voi acum în a face un pas înainte. Un pas înainte. În mai înflorește și liliacul, intuiția. Se schimbă. Înțelegeți niște treburi spirituale profunde. Aveți niște conștientizări. Să vedem mai departe. Toporul. Și aici spune forțe care lucrează împotriva voastră. Împotriva voastră, pe lângă faptul că pot fi într-adevăr forțe care lucrează împotriva voastră și la serviciu să aveți ceva provocări cu colegii, pentru că această casă așa se vorbește despre dușmani vizibili declarați. Vorbim și despre casa a 12-a, care exprimă sau ne arată dușmanii ascunși. Iar dincolo de planul fizic, aici poate însemna că subconștientul vostru deține niște informații care, dacă nu ies în lumină, vă sabotează viața. Aveți un tipar pe care trebuie să îl identificați, să îl alchimizați, să îl integrați sau să îl eliminați din viața voastră, pentru că vă împiedicați singuri de pragul acesta invizibil peste care nu puteți trece. Și aici avem din nou ideea de femeie matură. Pot fi chestiuni legate de mama sau poate de familia voastră, de rude, de o soră mai mare, o verișoară mai mare, o vecină, dar nu neapărat, poate cineva de la serviciu și o femeie. Foarte interesant. Poate voi, ca și copil, în relația cu cineva din familia voastră, unde v-ați blocat. Cineva v-a pus pe voi foarte mult la punct. Aici mai poate însemna un lucru care are legătură cu părinții voștri. Mama mai este în viață, tata este deja în planul eteric. Și atunci este bine să înțelegeți de ce cărați după voi anumite traume sau anumite tipare comportamentale. Sau poate sunt amândoi în viață. Direcția este pusă aici pe mama, pentru că intrauterin ni se transmit emoțional, energetic și biologic niște lucruri prin pântecul mamei.
sau acest lucru are legătură cu subconștientul vostru, cu ceva ce s-a întâmplat în copilăria voastră, în învățământul primar, la nivel de casa a treia, care acum se poate vindeca. 17, steaua, mai ales cu conjuncția lui Jupiter cu nodul nord, care vă dă o nouă direcție. Puteți scăpa de un bagaj emoțional sau psihologic foarte greoi. Să vedem mai departe. Să asculți, ascultarea, o scoică. Ascultă-ți intuiția, ascultă-ți subconștientul, o scoică are spirala, șirul lui Fibonacci, ascultă-ți intuiția, ascultă ce este natural în tine. Ai o șansă acum să te deblochezi, să scapi de bagajul acesta emoțional care te încurcă, îți sabotează practic viața și gândirea. Și decide cine ești. Iată, este un Capricorn aici, reîntoarce-te la primii ani de viață și redefinește-te. Învață cine ești, spun cărțile aici. Să vedem mai departe. La nivel de relații, plan material, plan emoțional. La relații avem înaltul preot, regele de monede, steaua, roata destinului și spânzuratul. Nu, spânzuratul, diavolul. Ok. Bun. La nivel de relații, unii dintre voi v-ați condus și v-ați ghidat viața și v-ați format o credință, un nivel de așteptări, un fel de a fi, în funcție de ceea ce ați văzut pe linie paternă, ca și tip și stil de comportament. Pe semne că pentru unii dintre voi alegerile tatălui vostru v-au ghidat drumul în viață și toate deciziile pe care le-ați luat au fost în funcție de acest lucru. Și tocmai de aceea, cumva, unii dintre voi ați fost poate foarte atașați de mama sau ați făcut lucruri care au legătură cu mama sau mama poate v-a crescut singură și acest lucru l-ați numit destin, viață, lipsă de noroc. Pentru alții dintre voi, diavolul aici vorbește despre arhetipul vostru, care indică faptul că puteți lua niște decizii destul de stricte, că aveți o abordare destul de fixă și de încrâncenată asupra relațiilor voastre și că este momentul să vă detașați puțin, să terminați cu un tipar sau cu un anume nivel de așteptări și să vă relaxați puțin, să fiți mai spontani, să lăsați lucrurile să vină către voi așa cum sunt ele potrivite și menite. Alții dintre voi văd că vă doriți reconectarea la o căsnicie, la o persoană foarte importantă din viața voastră cu care în acest moment sunteți în separare, să spunem. Iar pentru alții dintre voi trebuie să încheiați un tipar toxic, iată, și să porniți mai departe, plin de încredere, pe drumul vostru. Dacă sunteți singuri, atunci din nou, vedeți ce anume nu funcționează bine la nivel de subconștient, pentru că în funcție de credința voastră atrageți și ați atras în viața voastră oamenii care v-au fost maestri, care v-au reflectat ceva ce voi aveți de lucrat în viața asta pentru voi. Pentru alții dintre voi, văd că puteți primi o propunere de relație foarte stabilă și sănătoasă cu cineva. Dar atenție la motivele pentru care intrați în această relație, pentru că s-ar putea să doriți să o controlați sau cineva să vină către voi și să fie foarte exigent și foarte critic. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aveți aici luptă pentru putere și aveți ceva provocări la nivel financiar, peste care este bine să treceți sau să le conștientizați. Să vedem. Pentru diavol vreau o carte.
Spânzuratul. Credințele voastre v-au blocat până acum viața și când spun credințe, nu spun ceva ce spuneți voi acum sau lucrurile în care credeți. Spun ceea ce este în subconștientul vostru, ce ați văzut la mama, ce ați văzut la tata, ce ați văzut în societate, în grupurile voastre sociale până la vârsta de 7 ani. Acele lucruri v-au condus, v-au făcut să fiți cine sunteți astăzi, dar voi nu sunteți pe deplin conștienți de cine sunteți voi cu adevărat. Spânzuratul aici este cartea peștilor, iar diavolul este Capricornul. Deci, practic, Saturn în pește acum vă dă vouă ocazia la nivel de comunicare, la nivel de copilărie, la nivel de avansare în viață, de cunoștințe pe care le aveți și de cunoaștere, să mergeți către altceva, o direcție complet nouă. Regele de monede are 9 de bâte. Să lăsați în urmă traumele, să înțelegeți niște lucruri așa cum sunt ele, să nu le întoarceți pe toate părțile și să vă vindecați de răni. Alții dintre voi acum sunteți mai puternici ca oricând să porniți și să mergeți către ceea ce vă doriți. Să eliminați această traumă de abandon. Familia voastră nu vă definește, ce au făcut ei să rămână acolo, să îi iertați pentru că au făcut fix ce au știut ei mai bine la vremurile respective și în energia respectivă. Pentru roata destinului avem împăratul. Unii dintre voi, iată, aveți legătură sau ați avut legătură cu o persoană care se controla foarte bine la nivel emoțional și posibil voi să fiți aceștia care aveți stări fluctuante sau posibil voi să fie atras pe cineva în viața voastră care era când hotărât să stea într-o relație cu voi, când avea stări emoționale diferite, da, avea mood swing, adică îi se schimba starea de spirit așa de la o secundă la alta și este acum momentul să nu vă mai raportați voi și fericirea voastră la cineva anume cu care poate fi într-o relație. Capricornul are în opoziție în casa a 7-a racul, din nou mama. Modelul matern în viață în raport cu modelul patern. Acolo, dinamica relațională. Avem regina de monede, iată, mama. Voi puteți face casă bună aici cu cineva. Dacă aveți pe cineva din trecutul vostru, da, puteți face, pentru că nu v-ați întâlnit degeaba. Însă, aici este nevoie de o curățare foarte puternică. Persoana la care vă gândiți voi trece și ea însăși printr-o lecție puternică de viață, printr-o luminare, printr-o schimbare vibrațională și până ce aceste lucruri nu se curăță, mai greu să ne întâlnim așa cum ne dorim noi în lucruri. În acest cuplu pe care îl văd eu aici au fost foarte multe răni deschise și cumva de câte ori nu vă înțelegeați, ne luam jucăriile și plecam. De aceea s-a creat un egregor al separării și al abandonului în loc să se creeze un egregor al vărsătorului. Facem lucrurile împreună. Faetonul, racul. Puteți să știți să reveniți pentru cei care sunteți separați alături de persoana la care vă gândiți voi acum, însă este nevoie să vă ascultați intuiția. Veți avea o oportunitate, dar trebuie să vedeți exact ce vă motivează, ce descoperiți. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți singuri, puteți să vă întâlniți alesul. Puteți începe acum cu luna plină să vă curățați tiparele și cu luna nouă să vă găsiți printre colegii de serviciu sau prin drumurile pe care le faceți voi zi de zi pe cineva cu care să începeți o relație stabilă. Iar pentru cei care sunteți încă într-o căsnicie, ego, este nevoie să renunțați la ego și la a vă spune părerea, indiferent de faptul că cel de lângă voi vrea sau nu să vă asculte. Sau este momentul să conștientizați că aveți lângă voi un om care își spune părerea indiferent de faptul că voi vreți să ascultați sau nu. Deci, toate lucrurile acestea pentru voi aici se pot manifesta. Venus părăsește semnul racului și se mută în casa 8-a în leu pentru voi. V-am spus, există o putere, există aici o nevoie de a domina, există aici o nevoie de a face lucrurile într-o anumită formă și modalitate. Pentru alții dintre voi puteți avea ceva conflicte aici pe care trebuie să le curățați legate de banii partenerului meu. Să fie avut
provocări la nivel de cine, cum, cât contribuie la această relație, în această familie și în acest cuplu și de acolo să fi pornit totul. Ei, iată cum puteți acum rezolva aceste lucruri dacă le conștientizați. Mai luăm aici o carte pentru ce este 5 de bâte aici, care este conflictul acesta intern pe care îl aveți, legat de ce sau ce a dus la separare. Gelozia pentru unii dintre voi adus aici și perspectiva financiară, după cum spuneam. Dacă reușiți să vă țineți în frâu emoțiile și această perspectivă financiară să nu mai fie un factor decizional în familia voastră sau în relația voastră, aici apare o nouă oportunitate. Pe planul material aveți bunăstare. Ia să vedem ce se petrece aici. 5 de cupe, 4 de bâte, 2 de cupe, 7 de bâte și temperanța. Unii dintre voi puteți să semnați un contract nou, stabil acum, care să vă facă plăcere și să ieșiți dintr-o perioadă de lungă oboseală și foarte mult efort fizic. Pentru că, da, aveți parte de abundență, aveți acces la finanțe, dar este mult prea mult, depuneți mult prea mult efort și v-ați dezechilibrat corpul, sănătatea mentală, emoțională, corpul fizic, pentru că această casă a 6-a vorbește despre echilibrul dintre serviciu și casă, dintre personal și profesional. Și văd că aici se echilibrează cumva lucrurile pentru voi. Temperanța ne vorbește și despre un concediu sau ar fi bine să faceți ceva din ceea ce vă doriți. Venus intrând în casa a 8-a vorbește și despre contractele pe care le am semnate deja. Din contractele pe care deja le aveți semnate, puteți acum beneficia sau puteți primi unii dintre voi chiar și o moștenire, ceva pentru care ați muncit foarte mult. Ce atrageți voi aici? De ce este 5 acesta de cupe? Unii dintre voi ați luptat mult, foarte mult să vă angajați și acum este în regulă, puteți respira ușurați. Iar pentru alții dintre voi aici vorbește despre a mă retrage, despre pensionare, despre detașare. Detașare. În casa 12 vorbește și despre finalitatea unui ciclu, iar luna plină acolo vă poate spune să mă retrag. Este în regulă acum să mă retrag. Și avem justiția, iată, un echilibru între activitatea profesională și viață. 5 de cupe, da? Care spune că durerea voastră vine din faptul că v-ați dezechilibrat, lucrați prea mult, ați lucrat prea mult. Pentru 7 de bâte avem cavalerul de bâte. Ați făcut prea mult pe drumuri, prea mult, ați depus foarte mult efort fizic. Pentru temperanță avem asul de bâte. Este momentul să porniți într-o nouă direcție pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi să vă schimbați rutina și să vă liniștiți un pic sau să plecați într-o călătorie, într-un concediu care să vă facă plăcere și să vă ajute să vă reenergizați. Pe planul material avem nebunul, pe planul emoțional, scuzați-mă, nebunul, 10 de bâte, 4 de cupe, 5 de monede și regina de cupe. Pe planul emoțional aici văd așa, lupt mereu pentru un nou început sau ați avut parte de o revenire, ceva de genul acesta în iubire, dar care v-a dezamăgit ori de câte ori s-a pus problema sau ați avut o discuție. Unii dintre voi puneți capăt încercărilor de a reveni în viața cuiva sau puneți capăt dorinței ca cineva să revină în viața voastră. Pentru alții dintre voi aici la nivel emoțional v-am spus, trebuie să vedeți de unde vă vine nemulțumirea, pentru că există o nemulțumire în voi care este preluată din familia voastră, o doză de strictețe, de așa se fac lucrurile în această formă, care v-a epuizat și v-a purtat pe drum până acum în viață, dar v-a și obosit, v-a și sabotat. Aveți parte de un nou început aici, puteți să scăpați de toată această angoasă și să păstrați doar iubirea. Doar iubirea. Avem 4 de cupe care vorbește despre apatie, despre nemulțumire. Avem 5 de monede care vorbește despre singurătate și 10 de bâte care spune stop. Este momentul să-mi recapăt bucuria de a trăi.
Nebunul, ce ne arată aici? Ce oportunitate poate fi? 5 de bâte. Încheierea unui conflict interior. Nebunul spune că de îndată ce vă liniștiți și ajungeți la concluzia potrivită pentru voi, puteți face pași înainte. 5 de cupe. Are 3 de cupe. Vă puteți recăpăta bucuria, puteți lăsa loc energiei să se manifeste, cineva poate reveni din trecut către voi, dar este cale lungă până la această împăcare, pentru că trebuie să curățați foarte mult. Practic cam tot ce ați făcut voi anterior acolo. 10 de bâte. Are împărăteasa. Învățați să vă iubiți mai mult pe voi înși vă și să vă apreciați mai mult pe voi înși vă. Saturn acolo în pești spune că mereu am lăsat de la mine, mereu am spus ceea ce trebuia. Acțiunea în casa a 6-a spune că am făcut eu mai mult decât trebuia chiar și pentru ceilalți, iar luna plină spune de teamă de a nu fi părăsit, de teamă de a nu fi singur, din dorința de a fi iubit. 4 de cupe, are 10 de spade. Nemulțumirea voastră este la nivel mental, este la nivel psihologic, este ceva, o încărcătură energetică acolo foarte puternică. La nivel de îndatoriri de familie, iată, voi ca soție, voi ca soți, voi ca persoană care ați susținut acest cuplu. O foarte lungă perioadă de timp, deși ați fost într-o relație, ați fost singuri sau voi ați fost cei care ați luptat pentru această relație. Și trebuie să schimbați energia din regina de cupe în împărăteasa, în amfitotuna. Important este să am grijă de mine, să revin la lucrurile care contează cu adevărat, pentru că cine mă iubește și cine este potrivit pentru mine, vine. Sau mă vede așa cum sunt. Să mai luăm aici o carte la nivel emoțional. La nivel medical, atenție la efort fizic și la lipsa unei rutine sănătoase. Și avem o pânză de păianjen, protecție de forțe negative care sunt dincolo de controlul tău. Iată cum această carte suprascrie acest topor și forțele care lucrează împotriva voastră. S-ar putea să fie o energie feminină aici care să trimită energie negativă către voi sau din pricina unei energii feminine voi să fie ajuns în stadiul acesta de supărare, dar primiți protecție, aveți protecție. Și avem aici o pungă, un bagaj, ceva important, o nouă oportunitate, un nou serviciu sau o promovare. Da, puteți avea parte de toate aceste lucruri, am vorbit despre ele când am explicat ce se întâmplă în casa a 6-a, că este timpul să cereți și să vă apreciați corect munca. Trecutul vostru vă reflectă și relația cu copiii, dacă aveți, sau trecutul vostru ca și copil vă reflectă credințele de astăzi și tot ceea ce ați trăit. Trebuie să vă reconectați la frumusețea vieții și la a nu vă da bătuți, dar în sensul de a nu mă da bătut în a continua să descoper cine sunt, să cercetez, să văd, să învăț. Puteți avea vise premonitorii sau prin vis vi se vorbește. Vă puteți conecta întotdeauna la iubire, la neamul vostru, asul de monede, o promovare, o nouă reușită la nivel profesional, o reușită din nou. Iată-l pe 7. 7. Care este format din împăratul, împărăteasa, înaltul preot, înalta preoteasă sau magicianul și îndrăgostiții, alegeri. Alegerile voastre trebuie să fie înțelepte. Cugetați pe îndelete. Aveți parte de ceva ciclic. Sănătatea este importantă luna aceasta pentru voi, dar și relația cu copiii. Aici avem o pisică care este intuitivă, dar și atacă și fuge. Deci atenție voi la ce spuneți, pentru că din durere s-ar putea să spuneți niște lucruri nepotrivite. O relație de iubire care se poate relua pentru că aveți ajutor, dar trebuie să închideți niște lucruri din trecut. Pentru alții dintre voi, atenție la ce mâncați, pentru că vă afectează sănătatea. Unii dintre voi aici aveți parte de o relație karmică, este karmică și trebuie înțeleasă. Iar aici avem așa, new, cineva nou sau o nouă etapă în această relație poate începe, poate avea loc, sau nou, sau nu.
sau nu. Va ține fix de alegerile voastre. Aici putem avea nu, o negație, sau nou, o nouă direcție. Pentru alții dintre voi spune clar un început nou sau un nepot sau un copil. Mai poate însemna aici. Stabilitate, dar nu așa cum vă imaginați voi. Trebuie să renunțați la o credință. Aveți o cheie, o oportunitate. Aveți numărul 0, 70 sau 07, luna iulie, poate un rac sau un capricorn. Sau 0, nebunul, în început nou, să vorbiți și acum va trebui să fiți foarte atenți la ce faceți, pentru că poate funcționa treaba. Dar din nou, dacă nu sunteți atenți, ajungeți în această răscruce de drumuri. Ceva trebuie îndulcit aici, ceva trebuie curățat și reparat. Eu vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să aveți o lună iunie minunată, să vi se îndeplinească tot ceea ce vă doriți, să căpătați claritate și să fiți bine și sănătoși. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!